casa viitorului în care lucrez are într-o parte tabla electronică și în cealaltă o tablă clasică. Noul tip de elev nu prea vrea să ia notițe, de aceea de multe ori îl primesc în clasă fără caiet, se logează pe Gmail și își deschide un document în care își mai notează ce poate nota acolo. Bineînțeles însă că fracțiile supraetajate nu o să și denoteze și atunci lucrăm și pe tabla cealaltă. Folosesc în principal două aplicații, Google Site și Google Forms. Ambele îmi permit să plasez în fișa de lucru a elevului pe care îl accesează și o descarcă imediat. Îmi permit link-uri spre diverse animații interactive și asta echivalează cu un experiment virtual, videoclipuri. Utilizarea tehnologiei la clasă este necesară pentru că ne obligă să evoluăm. Tehnologia evoluează continuu, oamenii riscă să rămână în urma ei și atunci trebuie să modificăm ce transmitem copiilor și cum transmitem, iar copiii vin parcă gata născuți pentru noua tehnologie. În momentul ăsta avem copii digitali,